Goldstein, un evreu ca mulți alți evrei, călătorea cu trenul. În fața lui era un alt evreu pe nume Herșcovici. Ei nu se cunoșteau. Goldstein a vrut să intre în vorbă cu Herșcovici, așa că l-a întrebat. Spune-mi, te rog, cât este ceasul? Herșcovici nu i-a răspuns nimic. Întrebarea a fost repetată de câteva ori, dar de fiecare dată cu o voce mai tare, fără niciun rezultat în schimb. În cele din urmă, Goldstein a întrebat, parcă deja puțin iritat. Văd că ai un ceas la mână. De ce nu-mi spui ce oră este? Herșcovici a răspuns. Pe dumneata nu te interesează să știi cât e ceasul. Bănuiesc că ai dori să conversezi cu mine. Dacă ți-aș fi spus că e ora 9, m-ai fi întrebat ce marcă este ceasul. Ți-aș fi spus că este un ceas elvețian de aur. Mi-ai fi spus atunci, trebuie să ai o poziție înaltă, altfel nu ți-ai permite să ai un astfel de ceas. Eu ți-aș fi replicat că sunt director la Ministerul Comerțului Exterior. După aceea, m-ai fi întrebat unde locuiesc în Moscova. Ți-aș fi spus că pe strada Artileriania. M-ai fi întrebat dacă am familie și eu ți-aș fi răspuns că am soție și 3 fiice. M-ai fi întrebat dacă am din întâmplare fotografiile lor la mine. Eu aș fi răspuns afirmativ și ți le-aș fi arătat. Dumitale ți-ar fi plăcut fata cea mai mare, Esther, care e frumoasă. Și m-ai fi întrebat dacă îți permis să mă vizitezi. Te-ai fi îngostit de Esther și mi-ai fi cerut-o în căsătorie. Și de ce mi-aș da fata în căsătorie după un om care nici măcar nu posedă un ceas? Vedeți dumneavoastră, Dumnezeu nu este așa. Iisus a spus clar. Deci, dacă voi care sunteți răi, știți să dați daruri bune copilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru cel din ceruri va da Duhul Sfânt celor ce îl cer. Amin.